Levin, practic, oferă o soluție creată de noi, proprie, să spun, o alternativă la soluții online comerciale, cum ar fi, nu știu, ChatGPT sau Copilot. Și, în primul rând, nu costă niciun leu. Ne costă zero. Vroiam să avem ceva al nostru, ceva aici pe care să-l putem folosi și pe care, măcar până aspectele, să spunem, legale și etice în jurul folosirii astfel de tool-uri era dezbătut, analizat, aprobat. Noi totuși să avem ceva care să fie mult mai ușor accesibil datorită faptului că o soluție de genul ăsta nu are nevoie să fie conectată la internet. Datele nu le trimite către alt server, totul este suveran, este localizat aici, într-un mediu complet privat, ceea ce clar a făcut și procesul de, să spunem, obținere de suport, de sprijin mult mai ușor.